Această rubrică vă este oferită de Sanador. Nodulii la sân sunt descoperiți și investigați prin metode diferite. Dacă o femeie se află în această situație, medicul stabilește conduita terapeutică în funcție de mai mulți factori. Care este semnificația unui nodul mamar și ce avem de făcut? Ne spune domnul doctor Ștefan Voiculescu, medic primar chirurgie generală. Bună dimineața! Bună dimineața! Cum poate fi depistat? Cum poate afla practic o femeie care are un nodul mamar? Vă rog! Păi, teoretic, noi facem lobby pentru acest lucru, să existe autopalparea sânilor. Cu această ocazie, pacienta ajunge să cunoască structura pe care o are sânul ei și dacă la un moment dat constată o modificare și această modificare persistă încă o lună, merită să consulte și în acest moment începe diagnosticul nodulului mamar. Ce trebuie făcut în această situație? Teoretic ar trebui ca ea să se adreseze în primul rând medicului senolog. Acesta poate fi ginecolog, chirurg, oncolog și acest medic să decidă care este secvența de urmat pentru diagnosticul pacientei respective. De obicei însă pacientele procedează altfel, se duc să facă o eco sau o mamografie. De aici radiologul, neavând de fapt competența unui diagnostic clinic și a fixării unei atitudini mai departe, de obicei solicită examene complementare și abia mai târziu se ajunge la consult, care consult să decidă ce anume este de făcut cu pacienta în cauză. Asta poate fi și o întârziere, poate fi și o cheltuială în plus și alocarea de resurse mai mult decât e necesar pentru cazul respectiv. Ce elemente fizice și imagistice sunt importante pentru stabilirea acestei abordări? Păi, în primul rând, e de discutat cadrul în care apare așa ceva. Pacienta respectivă este tânără sau după menopauză, este într-o categorie de risc sau nu. Dacă au existat niște elemente premergătoare, fie simptomatologie, fie modificări cunoscute, după care se analizează nodulul ca și consistență, delimitare, sensibilitate, e dureros sau nu, dacă putem face un pliu de piele deasupra lui, dacă el e mobil, și care este situația ganglionilor în axila de partea respectivă, dar atenție, ganglionii trebuie palpați și în axila contralaterală și supraclavicul. Când anume este recomandată biopsia? Biopsia este recomandată în momentul în care imagistic și aici avem eco sau mamo de discutat, avem niște elemente de suspiciune, cum ar fi neomogenitate, contur imprecis, contur neregulat, angulat, spiculat, adică cu țepi. Și în această situație există o categorisire BI-RADS foarte importantă. Dacă scorul BI-RADS este 4 sau 5, atunci înseamnă că imagistul consideră că este de efectuat o biopsie. Mai pot fi necesare și alte elemente de diagnostic? Da, mai pot fi necesare și alte elemente de diagnostic, pentru că, vedeți, noastră putem să discutăm de un context genetic. Există paciente cu un risc genetic și poate fi necesară efectuarea unui panel. De asemenea, este de văzut dacă avem niște modificări biologice în analizele uzuale de laborator, de văzut dacă există niște modificări la distanță, de obicei astea sunt sugerate eventual de simptomatologie și ne putem pune problema CT-urilor. Ar fi bine ca această problemă să fie totuși pusă după ce avem certitudinea bioptică, că ne aflăm în fața unui cancer, altfel am riscat de fapt și drept să facem o iradiere, o cheltuială, o pierdere de timp care să nu fie utilă. Dacă nu e un cancer, nu avem ce căuta la distanță.
Bun, dar cine stabilește conduita terapeutică? Ideal ar fi senologul care a văzut inițial, e acceptabil și ca el să intervină pe parcurs. Acest lucru este stabilit de un clinician și nu de către radiolog. Este stabilit în analiza tuturor acestor elemente, context, simptomatologie, aspect clinic al tumorii, aspectele imagistice. Și ori de câte ori este necesar, e bine să avem și eco și mamografie. În unele situații, mamografia ar putea fi înlocuită de rezonanță magnetică, dar asta e totuși un element complementar de obicei. Și în funcție de toate aceste date se decide dacă este necesară biopsia. Ea nu trebuie să ne sperie, e un pas diagnostic, este pasul care confirmă cu certitudine sau infirmă diagnosticul și în acest context știm 100% ce trebuie făcut mai departe. Domnule doctor, vă mulțumesc pentru intervenția în direct la Digi Matinal. Și eu vă mulțumesc. Această rubrică v-a fost oferită de Sanador. Scurtă pauză.